scoate câte un pește, nu altfel nimic. Deci deja sunt la jumate. Și mergem aici pe atunci. Bun. Tot așa, paralel cu malul să-i dai. Da, da. Dacă să fie găsim după aia pe ceva care știe să le pună una peste alta. În același timp. Îi dau aici un short. Ia dai. Blanc. E bine. Hai să mă dau din fața valului și să scap ușor. Uite, vezi, tu acum îl întorci în maxim și aia nu-i Nu, bine. n-am întors în Nu, maxim. Nu. Dacă întorceam în maxim, Nu cârma în maxim, viteza în maxim. nu, tot reduceam din turație, ca să mă dau Ce? din fața valului. Nu, dar ce mai bine să și dai turația minim, știi? Când ai început să faci virajul și după aia o iei de la zero și accelerezi, știi? Cât ai nevoie, înțelegi? Așa faci cel mai ușor. Deci mie îmi place mai mult când mergeam. Păi nu, ce-ți adineauri mergea prea ciudat. Doar în ideea să te gândești că, dă-te mai așa un pic, că am ocupat tot malul. Da. Doar în ideea că să zici că au loc, când mai vine suprastructură, mai vine și pe el, dar cât mai pui un kilogram să zici. Da. Păi și asta că mai scos din plumb. Deci nu, cu motorul ăsta merge bine. Deci cu 775 merge bine. 8500 de turi. Are putere mai mult decât trebuie așa. Da, pe uite cât îl ridică. Nu e periculos de putere. Cred că ăla nu trebuie să-l mai punem. Da, Că e clară sau să meargă... mult mai încet. Dar să văd eu totuși altfel, știi? Îl cunosc eu. Pe motor. Dacă vrei, Sandro, să opri partea înapoi, Da. putem să-i facem bolat. De ce o legăm? De cârlig. Ții cârligul de oglindă. Nu ține oglinda aia. Nu ține oglinda?